Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să îmi cumpăr o mașină nouă și o să o vând pe asta, sper. Așa, mi-a mai făcut niște chestii, adică i-am dat spoilerul jos. Știe mai multe detalii, dar zic că el a dus la un mecanic mai bun. Da, a avut suspensie reglabilă și am reglat-o puțin mai sus, că pentru aia am suspensie joasă nu mersi. Am schimbat bara față-spate, dacă se observă. I-am pus 620 cât 520 cât are motorizarea. Și cam atât. Și am făcut modificări chiar și la Superbala. Ia. Așa. Unde mergem să o vindem? Stai să mă uit pe telefon. Pe ce ai vândut-o? Ce? Stai, pe ce am pus-o? Așa, pe OLX. Deci un băiat îl cheamă Mădălin, stă în Brașov. Trebuie să mergem până în Brașov? Da. Mergem cu amândouă. După aia nu mergem. Hai. Trebuie să fac toată. Stai, că știu că am un fel de manuală. Adică să te duci și cu manuală și cu automată, dacă ți Hai, unde mergem? Acolo, încolo. Și de asta eu o să dau mai spate. Doamne ajută. Cu Dumnezeu înainte. S-o strici acum, că vorbim, nu? Bă, vezi că eu chiar știu să merg cu spatele, dar nu foarte bine. Hai, vin, lasă. Bine, gata, acum bine. Merg cu 3 la oră de jumătate. 2 ore. Nu. Big problem, intrai pe câmp. Sper că să nu, sper să nu. Stai să ne ducem la o spălătorie, să fim mâncați de orice. Dă și tu un pic mai tare. Te luai. Ia că fac scheme, ță. Aia ne face scheme, ță. Du-te cu ea la spălătorie, că e făcută în neagră. Bine, ea era neagră. Nu, lasă, e bună acum. Hai să mergem. Hai. Tot înainte, stai. Nu te contrasens. Stai că eu dau pe contrasens. E mai mișto. De ce să mergi? Vamă, treci înapoi, vamă! Bună ziua! Bună ziua! Documentele se bagă omul pe numele mea, dar nu contează. Luați-le și pe și pe ale lui. Da, uitați. Am permisul la Pitești. Da, mulțumim, la revedere. Pe aici limita mi se pare că e 160. Și pe lângă vamă e multă poliție, deci hai să o respectăm. Cel puțin eu. Că eu la cum conduc, dacă ore... Eu respect și pe lui, da? Era să iau un brad, dar în fine...
Dă-i top speed. 3, 2, 1, dă-i! Nu mai dau. Fac top speed în curbă, dar Dar ce mare fu curba asta. vezi că va urma una mai mult pe la mine. Ia uite, atunci e căprioara, vezi? Aici e șeful ăla, îl mai știi șeful ăla care dacă intrai la el, te-ai dus. Mai știi? Da. Vezi că limita e 50. Doar 50, vede. Păi trebuie să merg fără... Stai, ia că merg așa. Vedeți, Mergi cu 100, mergi cu 100. Ok, așa mai bine. Nu prinde nimeni. Ia? Ia, acum e 75. Hai că eu sunt mai în spate, din păcate. Gata că te văd. Și eu te văd în mine. Că mergi 75. Pe acolo, să rătânjești. Doamne. Bună ziua! Bună ziua! Uitați! Mulțumesc, la revedere! Uitați actele tot, mulțumesc, la revedere! Aici e tot 160, că știu că după orice vamă e 160. Că nu mai sunt nicio diferență. Vezi că-ți cam scârție frânele și cred că nu e prea bine dacă scârție. La mine? Da. Aici, parcă la primul serviciu. Da, nu-l filmăm, că după aia zice băiatul că-l pune pe internet, că-l... Da. Aici. Da, acum așteptăm băiatul și venim după ce am vândut mașina. Gata, frații mei, am vândut mașina. Parcă am negociat-o de la 16.000 de euro la 15.500. Da, atât am negociat. Eu zic că e un preț bun pentru V10. Zi tu, Darius, de nu e un preț bun. Dar cum n-ai ajuns și după gard și îmi treci prin gard? Ai puteri supranaturale? Da, nu. E gard, nu vezi că e gardul subțire, ia încerc. A, da. Hai, intră mai... Vrei să dau așa ce mașină să țin? Ia. Tot așa un șesar ca meu. E foarte bun. Îl zic după propria piele. De unde o mai scos și pe asta? Cup eu cam un pic care se în general nu mai trebuie. Nu o să-mi iau și sar. M-am gândit tot BMW, dar să-mi iau una mai vechiuță, mai mare, ceva de genul, adică să nu fie tot de asta. Ar vrea ori mai vechiuță sau să... Ăsta e 2014. Eu mă duc să mă prind. Ok. Cum se cheamă? Că mai bine. Dăm tu alte idei de mașină. Șase. Da, o să mă mai gândesc. Adică vreau până în 20.000 de euro. Bună ziua! Uitați acolo. Desele. Mulțumesc, la revedere. Cred că mașina o luăm în episodul următor, nu putem să o luăm acum.
Păi nu, că nici nu se găsesc. Trebuie să mergi în iar, să mergi între tot. Mașina, zic sincer, dacă te duci tu la București, găsești multe mașini. Bă, am găsit undeva o mașină, dar e foarte departe. Sunt cam 600 de kilometri până acolo. Și pe unde? Bine, de la noi, de aici, din Brașov, din Craiova sunt aproape 1000. La satul mare. Am găsit, bă, una frumoasă, foc. Dar sunt 9, acum o să fie 900 și ceva. Dar ce zici, să facem și o serie cu Kendama, Darius? Ce? Ce? Din ce știu, tu te pricepi și eu mai știu câteva tricuri. Păi da, am postat un double juggle, dar e o nimica toată, pentru că nu știu cum să explic. Eu am un cont și de TikTok, care e pe privat, pentru că nu pot să-mi dezactivez. Și pe acolo postez, am dat și Vadrublu Juggle Bird, am dat multe. Doar că nu mai, ăla a fost bulan la Vadrublu Juggle Bird. Acum o să încerc să dau un Cloud Bounce. Dar de fapt nu se numește Cloud Bounce, dar nu știu cum. E un fel de Cloud Bounce l-a făcut Focă și e greu. Focă fiind, cum să zic eu, cred că îl știți pe Focă. Dacă tot veni vorba de mașini, eu zic să lăsăm Kendama. Facem noi o altă serie. Da. Te postez și pe tine. Adică, nu știu cum facem, postăm pe la școală. Ia, uitați actele. Desigur, la revedere! Acasă mă gândesc când ajungem, ne punem pe căutat. Da. Sperăm roșu. Asta e, dă-i, că dacă te prinde poliția, e șters. Chiar și dacă e poliția aici, eu zic să-i dai pedala, că nu știi ce se întâmplă. Las, de fiecare dată bine nu instrucție, dar mai lasă polițistul ca să-și repare mașinile, dar nu stau maxim 30 de minute pe aici. Da. Da, dacă tot ajungem imediat, hai să le zicem oamenilor cea mai bună Kendama a noastră. De exemplu, am un Chrome David Pro model și mai am una, dar nu e chiar, nu e rară, dar e bună. O Kendama care am postat-o. Tu Darius, ce ai? Deci un Chrome Sosohan Cat. A fost ediție limitată. O Bulgaria sau ce? Că n-au zi. Chrome Sosohan Cat. Da, așa, asta e un model foarte rar de la Chrome. Da, e nu foarte e rar. Nu e Pro model, dar sună și bine și Da, vrei să vă spun o nefăcută de alu Darius. Și-a vândut, cum se cheamă? Și-a vândut Chrome Roll. O Kendama extrem de rară și n-am ce să zic. Putea să facă multe cu ea. Ia că i-a dus și tu un breakdance, Darius. Așa de final. Ce dansează Darius. Da. Bine, cam asta a fost videoclipul. Eu am fost Daniel Darius și v-am pupat.